Deci, suntem în procedură. Deputata partidului Șor, Marina Tauber, rămâne în arest la domiciliu pentru încă 30 de zile. Decizia a fost luată în această după-amiază de magistrații de la Curtea de Apel Chișinău. Asta după ce miercuri judecătorii au audiat-o câteva ore, dar au amânat decizia pentru astăzi. Amintim că procurorii au cerut plasarea Marinei Tauber în izolatorul CNA. În schimb, colega de fracțiune a Marinei Tauber, Regina Postolova, își va afla sentința pe 1 octombrie, când magistrații curții vor examina demersul procurorilor anticorupție cu privire la aplicarea măsurii privative de libertate, arestul la domiciliu în privința acesteia. Marina Tauber și Regina Postolova au fost arestate pe 16 septembrie, la doar câteva ore după ce le-a fost ridicată imunitatea parlamentară, ele fiind cercetate penal într-un dosar legat de frauda bancară.